Bună dimineața la amiază! Dacă tot ne aflăm în Tulum și am admirat ieri bicicliștii și nu doar ieri, că și pe Instagram i-am admirat înainte și pe YouTube, am zis să profităm de ocazie să ne închiriem și noi astăzi o bicicletă, pentru că pe măsură ce o să ne apropiem de zona hotelieră, nu o să avem unde parca, o să plătim parcare și atunci banii pe care ar trebui să-i dăm pe parcare, mai bine dăm pe bicicletă și ne deplasăm noi în voie, ne simțim liberi, nu știu, cântăm piese de la Vama, că eu tot timpul fredonez piesa de la Vama, am doar 18 ani când sunt pe bicicletă și o să nu știu ce facem astăzi exact, deci chiar nu știu, adică știu sigur că îl duc pe Ion în două locuri instagramabile pentru că vreau să le văd cu ochii mei și să facem niște poze și am făcut puțină insolație ieri, ne-am ars puțin pentru că nu ne-am dat cu cremă. Bună dimineața, am intrat și eu în cadru, sper că vedeți și fruntea mea pentru că este roșie, ieri la ruine m-a cam rupt soarele. Și pe mine, dar noroc de machiaj că nu se vede. Hai să vedem cât costă o bicicletă, am citit că prețurile variază, dar trebuie să negociez și mie îmi place să negociez, așa, dar am treabă. E foarte cald și astăzi și mă uitam acum cu părere de rău pentru că mâine o să părăsim hotelul și mă uitam așa la balconul camerei noastre și o să-mi lipsească, da. Mi-ar fi plăcut să stăm aici măcar o lună, să ne relaxăm, să ne săturăm, știi că până la urmă trebuie să te saturi de un lucru. Hai! Ăștia am putea fi noi. Se pare că avem ghinion astăzi pentru că este weekend, iar băiatul care avea acel shop lângă hotelul nostru nu mai avea nicio bicicletă de închiriat, așa că ne-a trimis în altă parte, sperăm că acolo o să fie mai bine. Partea faină este că sunt aceste piste de biciclete care duc până la plajă. Bine, la un moment dat intri direct pe șosea și o să dai nas în nas cu mașinile. Haideți că am găsit până la urmă biciclete. Vom plăti $7 pentru 24 de ore. Ion, partea bună este că mâine dimineață o să ne putem plimba cu bicicleta până plecăm, că sunt 24 de ore. Până la ora 1. Deci o zi și jumătate, să spunem așa. Gata, bicicletele sunt foarte frumoase. Uitați ce culoare au. Trebuie să fim foarte atenți pentru că aici în Tulum se fură la greu bicicletele, mai ales dacă sunt lăsate în locuri, să spunem, nepopulate, unde nu există foarte mulți oameni și atunci au toate motivele să le fure și ne-a învățat cum să procedăm, ce să facem, încât să nu pățim chestia asta, pentru că altfel plătim 60 de dolari, asta costă o bicicletă, cam mult. E adevărat, da, e ok. Foarte, foarte faină experiența, mi-era dor de bicicletă, doar că trebuie să ne obișnuim cu frânele, pentru că sunt la pedală, nu sunt manuale. Și da, e ok, partea bună e că nu avem băi dealuri, sau mai departe totul este plat, drept și atunci pare simplu. Iuhu! Hai că poți! Miroase a tăi aici, nu? Vezi că vine? Frână pe spate, Andreea, unde? Ați văzut cum pune Andreea frână? Da, foarte interesant. E bine că încă avem piste de biciclete. Și nu intrăm pe carosabil. Greu pe căldurile astea să dea la pedale, sincer. Și cum spunea și Andreea mai devreme, țipa la mine că stăm cam departe. Noi cu mașina nu ne-am dat seama unde e hotelul nostru și unde trebuie să ajungem. Dar e interesant, cel puțin. O să facem și sport cu ocazia asta. Uitați-vă și voi ce coadă s-a format aici. Strada aceasta are un singur sens și vă dați seama câtă lume vine în Tulum, mai ales în zona hotelieră. Așa că ne bucurăm la maxim de această zi, nu stăm în mașină. Am ajuns la prima destinație, ne-am parcat bicicletele acum. Aglomerație mare spre Tulum, spre zona hotelieră. Foarte inspirație am fost când am venit cu mașina, pentru că altfel am fi stat minute bune în trafic și nu e o idee tocmai înțeleaptă, mai ales având în vedere că e foarte cald și na, vrei să ajungi la destinație într-un timp scurt. Mergem acum la Azulik, celebrul resort de pe plaja din Tulum, care este wow! Sperăm să ne lase măcar 10 minute să filmăm unul dintre acele cuiburi situate acolo sus. Bine, puteți să vă și cazați aici, nu știu exact de la cât pornește o noapte de cazare, însă scriu pe ecran. Cert este că sunt restaurante în acele cuiburi și ai o priveliște foarte frumoasă asupra plajei, dar și asupra junglei și e ceva deosebit, adică
Știți cum e? Dacă Instagramul ar avea un loc, Tulumul ar fi acela, pentru că peste tot sunt locuri instagramabile și Azulic este mama și tata acestor locuri. Vești proaste și de la Azulic, nu ne este permis accesul, trebuie să obținem o aprobare de la departamentul de marketing, ceea ce face sens într-adevăr. Ideea este că am întrebat și noi, putem merge să-l bem ceva într-un cuib din acela și ne-a zis că costă $700 și ai totul inclus, cumva cina și băuturile. Și ai un cuib privat, cam mult, acum ce să zic, vrei să mergem la muzeu? Ce să văd, la muzeul de ce? Muzeul Azulic. Clienții? Nu mergem. Ideea este că, da, era interesant să vedeți și voi cum arată un hotel construit într-un mod cât se poate de inedit și de fain în același timp. Adică au folosit niște elemente simple, lemn, paie și tot felul de accesorii din astea, eco, bio. În fine, interesant, hai să vedem aici. O să pun acum niște imagini pe ecran ca să vedeți și voi cum arată acest hotel, restaurantul, în fine. Tot ce trebuie văzut în mare. Da, ne întoarcem. Bine, eu nu aveam, sincer, niciun fel de așteptare. Eram sigură că lucrurile vor sta la fel ca și la Casa Malca. Și atunci ne vedem de drum, mergem să filmăm alte locuri. Data viitoare când venim în Tulum o să ne luăm și noi o noapte de cazare. Și ce zici, Ion? Ion este obosit după ce a pedalat vreo 3 km, mai bine, 5 km la peste 30 de grade. Nu e ușor, dar... Se pare că până aici a fost pista de biciclete, acum intrăm pe șosea. Să înceapă distracția. Căutăm acum Tulum Beach, dar nu știm unde este intrarea. Ideea este că aceste cluburi de pe plajă au monopol. Efectiv, nu ai cum să intri fără să le treci pragul și să plătești o anumită taxă. Am înțeles că undeva pe partea stângă este o intrare publică. Va trebui să o găsim. Că nu e aici. Frumos în Tulum. Hai că întrebăm. Trebuie să întrebăm niște localnici. Da, hai. Întrebăm 100 de români. Întrebăm 100 de mexicani. Am întrebat aici și îmi spuneau, nu, pe la noi prin hotel plătești o taxă de nu știu cât, că n-am reținut suma. Oricum, i-am spus free zone, nu vreau să plătesc nimic, mi-a zis că trebuie să mergem la un alt resort mai în față, cu ce, ceva se numește, cu Canastona, Canestena, ceva de genul, și pe acolo se poate intra. Altfel, nu ai nicio șansă, trebuie să le plătești lor taxa asta. Căldură mare, mon cher! Și gălăgie, și praf, și... Mirosuri, și de toate! Și să găsim un loc de intrare pe plajă și o soluție, bem o bere și cu ocazia asta intrăm și la plaja Tulum. O să vă povestesc un pic mai târziu unde am parcat. Hola. Oh, ce frumos arată! Superb tunelul ăsta din ele! Superb! Oh, dar ce frumos arată și hotelul în sine! Gracias! Hola. Gata, am găsit un loc, cel mai bun loc din punctul meu de vedere. Bine, era și mai bun dacă era în primul rând, dar știți cum e, întotdeauna găsim ceva care ne displace. Nu e nimic, e ok. Ne-am instalat comod în acest leagăn. Practic, nu prea ai voie să stai unde îți dorești tu, pentru că au prioritate oaspeții în hotelurile de pe plajă, dar domnii au fost extrem de drăguți și ne-au oferit trei variante și asta este una dintre ele și îmi place că mă dau un leagăn și o să beau o limonadă, că nu o să beau un cocktail. Era mai bine dacă beam un cocktail, vezi? Partea bună e că suntem pe plajă. Na. Toată lumea stă pe șezlong, nu prea vezi oameni care stau pe nisip.
Ideea este că după ce bem și ne răcorim și ne liniștim, o să facem o scurtă plimbare pe plajă și o să vedem și noi petrecerile de aici din Tulum, pentru că au loc și ziua acum la câteva locuri distanță, resorturi distanță. Cheers! Ia uite ce drăguți au fost domnii, ne-au oferit ceva gratuit. Să stăm în primul rând niște șezlonguri la umbră. Băi, nu mă așteptam. Foarte tare. Bienvenidos. Welcome. Thank you so much. You are amazing. Welcome to Dune. Super, super view. Pe lângă faptul că este foarte liniștit resortul, nu răsună muzica, pentru că uite-te puțin în spatele tău, Ion, ce e acolo, petreceri pe plajă, nebunie. Aici e super bine. Deci dacă vrem petrecere, mergem câțiva metri mai încolo, dacă vrem liniște, relaxare, stăm aici. Păi ce drăguți au fost domnii și ne-au oferit chestia asta gratuită, adică... Colegi, tu reclamă, cum se numește locul? Locul se numește Dune. Am înțeles că este un proprietar italian și dacă vreți să mâncați paste sau mâncare italienească sau să vă bucurați așa de vibe-ul lor, că sunt oameni faini, știi, adică ați văzut și voi, la Azulic ne-au trimis acasă la plimbare. Aici, în schimb, noi nu am cerut nimic, am vrut să venim să bem ceva și să... ascultăm valurile, să stăm la umbră și ne-au oferit ei gratis, deci se numește Karma. Hai să stăm. Acum super cadre marca Ion din dronă. Și a venit bucătarul șef să ne aducă ceva din partea casei. Vegetales mixtos, că e zanahoria, cebolla, că e poro, salsa soia și pelo de angel. Ok, gracias. Învoltos cu un papel de arroz. Gracias. Tiene tres salsas. Era să pierd una de nou, iarăși a pierdut controlul, a luat-o încolo spre Tulum, dar nu știu, dintr-o dată s-a oprit. Eu cred că a vrut să plece la cazare, la hotel. Vedem ce ne-au adus domnii aceștia, foarte amabili. Cred că sunt niște rulouri, dacă nu mă înșel, nu? Da, ceva de genul. De fapt, sunt niște rulouri de legume delicioase, foarte bune. Sunt un pic trase la tigaie și parcă sunt așa crocante puțin, dar uite că n-am mai mâncat așa ceva până acum. Foarte bune. Și sosurile astea, sos de soia avem. Ăsta este un sos picant și ăsta nu știu exact ce e. Gustă. Gustă? E dulce, acrișor, are fructe, dar nu știu ce fructe, și ceapa, că o simți așa crunchy, frânțănește printre dinți. E foarte bună, într-adevăr, mergem.
o gustare numai bună de plajă. Știi că atunci când vii la plajă și e foarte cald afară, parcă nu-ți vine să mănânci ceva greoi, gras. Petrecere de zi, pentru că acest club este renumit în Tulum pentru viața de zi și de noapte, pentru distracțiile de zi și de noapte. Uitați-vă puțin câtă lume e, se și dansează undeva în spate. Băi, îmi place atmosfera, e foarte faină. Și îmi place lumea de aici, nu știu, e mai deschisă, mai relaxată decât în alte zone din Mexic. Dar e și un fel de Mamaia, ce să spun. Are de toate Tulumul. Și zone sălbatice, și zone foarte scumpe, și zone mai puțin scumpe, mai accesibile. Și ce am observat eu în zona asta resorturilor e faptul că nu există alge pe jos. Uitați-vă puțin, sunt strânse. Deci se poate, da, cu puțină inițiativă, cu puțin efort. Ne-a plăcut enorm de mult acest loc, dar din păcate trebuie să plecăm, pentru că mai avem două locații de bifat. Tulum până la urmă se dovedește a fi fantastic și chiar e o zonă de distracție. Recomand cu mare încredere să veniți aici. Acesta este hotelul. Mi se pare că îndeplinește toate condițiile. Masaj, yoga am văzut la intrare, spații de cazare, restaurant, această piscină de tip Infinity, pentru că aveți vedere către Marea Caraibilor. Da, de toate. Restaurant, mâncare italienească, liniște, pentru că noi căutăm asta. Practic, mi se pare un loc fabulos. Și ghiciți ce, vis-a-vis de Dune Boutique Hotel, am găsit un magazin ce aparține unei familii mixte, româno-venezueleană. Și acum suntem curioși să-l cunoaștem pe Bogdan. Ce cauți, Bogdan, în Tulum? Bună, bună, vă salut! Vă mulțumesc pentru vizită. Salut tuturor abonanților voștri, canalului vostru. Ok, ce caut în Tulum? Am venit în Mexic pentru o companie, n-am să dau nume, care lucrează în domeniul cazinourilor. După 4 ani de zile am rămas fără servicii în Guadalajara, exact când a venit COVID-ul. Ne-am separat liniștiți. Soția este inginer industrial. Pe lângă inginer industrial, mama ei a învățat-o și croitorie, ca să, cum e la noi, să aibă meseria brățară de aur. Bun. Am început în Guadalajara, practic în munți. Am vândut 1, 2, 3. Și am văzut că merge, ne-am decis să vindem tot în Guadalajara și să venim în Tulum. Am deschis magazinul în Tulum acum un an de zile, în iunie. A fost ok, a fost greu la început, 3 luni de zile nu s-a vândut nimic, eram îngrijorați. Până când încet, încet am început să vindem, când totul a fost ok și mergea super. 6 ianuarie, o zi fatidică pentru noi, magazinul a luat foc. Cineva s-a jucat cu focul la 20 de metri de magazin, focul s-a extins, practic un inventar de aproape 30.000 de dolari în 3 ore s-a transformat în zgrum. Ne-am odihnit o zi și pe urmă ne-am pus pe treabă. Eu spăl, curăț, vând, soția taie, face design-ul, taie, coase. Și aici suntem. Suntem acum într-un cor de 6 metri, 3 business-uri, împărțim 2 metri fiecare și mergem înainte. Tot ce vedeți e făcut de logodnica mea, viitoarea mea soție. Datorită COVID-ului a trebuit să schimbăm toate planurile, o să ne căsătorim mai târziu. E făcut de ea, de la design până la produsul final.
Și ce să zic? Mergem înainte. Cum e viața în Mexic? Viața în Mexic. Viața în Tulum îmi place foarte mult. Malul Mării, Caraibe, plajă frumoasă, siguranța socială un pic dificil. S-ar putea să te nimerești în locul nepotrivit, la ora nepotrivită. În rest, totul e ok. Tequila de cea mai bună calitate, tacos, marisco, pește, crabi, calamar. Paradis. Românii care vin în Tulum și au nevoie de un costum de baie, româncele mai exact, aici, o să te găsească aici. Aici vă așteptăm, dragilor, cu cea mai mare plăcere. Avem în plan să deschidem, înainte de iulie, să deschidem în Mamaia. Doamne ajută, o să se ocupe băiatul meu cel mare de punctul de magazinul din Mamaia. Și mergem înainte. Planurile sunt mari, internaționale. O să vi se pară ciudat, fiindcă vorbesc de planuri mari și internațional și eu sunt într-un cort, dar digital, online, magazin fizic, noi mergem înainte. Cum se pot găsi magazinul, oamenii pe internet? Magazinul se numește Saritex, soția mea se numește Saridi, e o combinație între Sara și Diana, care sunt surorile ei, iar magazinul se numește Saritex. Instagram este Saritex Mexico. Underline. Se pare că voi ați renăscut precum pasărea Phoenix. Așa, eu să fiu sincer, am cam băut două zile, fiindcă mi se năruiau toate planurile, visam la o camionetă și așa mai departe, o casă, dar mergem înainte. Nu ne dăm bătuți. Important e să nu te dai bătut. Corect. Te pune jos, te ridici, stai spiritul nostru al românilor. Ne pune jos viața, ne ridicăm, ne scuturăm și mergem mai departe. Și dacă se poate și cu zâmbătul pe buze, de ce nu? Mulțumesc, vă plăcere să te cunoaștem și cu repet, mare plăcere, dacă aveți nevoie de un costum de baie și veniți în vacanță în Tulum, veniți la Saritex. La două vă ofer trei, al treilea gratis. Asta pentru românce. Asta pentru românce, veniți cu pașaport. Mulțumim mult! Nu, dacă îmi vorbiți românește, ideea așa. Foarte, foarte tare, deci cât de mică e lumea, suntem peste tot. Zici că ai o aură așa, pentru că îți bate lumina în pălărie. Ziua de astăzi chiar s-a dovedit a fi o surpriză super, super plăcută. Deci dacă am plecat cu așteptări zero și cu o mică dezamăgire, iată că s-a transformat în ceva extraordinar. Exact cum îi spuneam și lui Bogdan, voi sunteți precum pasărea Phoenix. Ați renăscut din propria cenușă, așa și noi. Păi, îmi plac oamenii din Tulum, deci sunt foarte relaxați, sunt foarte liberi. Nu au niciun stres că îi filmăm ca în alte locuri, știi? Adică lumea aici se simte bine, nu mai ține cont de nicio convenție, de nicio condiționare. Dispare totul și simți într-adevăr că trăiești. Acum înțeleg de ce milioane de turiști aleg să vină aici anual, nu lunar. Vă dați seama. Și acum, repede, repejor, mergem în două puncte instagramabile cu bicicleta, bineînțeles, cu Aihui mobilul de astăzi. Deci mie mi se pare asta cea mai stresantă plimbare cu bicicleta. Este îngrozitor să mergi printre mașinile astea, e plin de gropi și, sincer, mi este frică pentru că e și foarte îngust drumul, nu ai pe unde. O adevărată aventură și inhalezi și toate gazele. Și Ion merge repede, bineînțeles, eu trebuie să mă țin după el, dar nu reușesc, mi-e frică, sincer. Eu sunt obișnuită cu bicicletele de tip mountain bike, nu cu asta de oraș. Instinctual nu pot să apăs pedala atunci când trebuie să pun frâna. Am găsit punctul instagramabil, acesta e. Sincer, îmi place mesajul foarte mult și zona asta că e mai liniștită puțin. Nu e atât de multă agitație, nu sunt mașini, dar este epuizant drumul până aici, a meritat. Cu acest mesaj încheiem vlogul de astăzi. Nu uitați, urmați-vă visul, oricare ar fi acela. E mesajul zilei, de fapt, și este mesajul nostru în fiecare zi. Motoul nostru cu care am plecat în această călătorie. Da, chiar îmi doream de foarte mult timp să ajung la semnul ăsta. E banal, adică e o chestie, o tăbliță lipită de un băț în mijlocul drumului, dar nu știu, mi s-a părut așa frumos. Un băț din metal. Da. Instagramabil, că toți influencerii au venit aici și au făcut poze, așa am aflat și eu. Prin urmare, vă mulțumim că ne-ați urmărit vlogul. A fost o zi frumoasă, dar pe cât de frumoasă a fost, pe atât de încărcată, ne-am simțit excelent. Chiar dacă inițial nu părea că o să iasă un vlog frumos, între timp lucrurile s-au așezat. Da, ce reșit ți se va da. Ideea este că ne așteaptă un drum lung acum până la hotel. Cred că avem vreo 10 km de mers cu bicicleta. Este ora 5, mai avem
două ore de lumină. Da, deci trebuie să ne grăbim. Ne place Tulumul, ne place. În ciuda faptului că e puțin comercial, puțin superficial, dar e ok. Ca vibe, ca vacanță merge. Next level. Adică e next level, da. Nu uitați, follow that dream. Like, subscribe și un share. V-am pupat din Mexico. Arriba, arriba.